Când obosești, de Eliana Popa. Când obosești să lupți cu viața și lacrimi n-ai ca să mai plângi, când simți că totul se sfârșește și doar durerea mare strângi, ridică-ți ochii către ceruri și strigă-ți neputința toată spre cel ce a dus povara lumii și încă o duce și ne așteaptă. Când ești înconjurat de oameni, dar ești mai singur ca sihastru, când florii nu-i mai simți parfumul, nici cerul nu-ți mai pare albastru, aprinde o candelă în suflet și cheamă numele cel sfânt și vei simți cum ruga ta coboară cerul pe pământ. Așa făcut-o și Hristos în noaptea în care a fost vândut, știind că va urma calvarul după acel viclean sărut. Era tot singur în durere, doar luna își vărsa argintul, țesând din fire de lumină un giulgiu pentru răstignitul. Când toți dormeau cu visul în gene și ochi vicleni pândeau în noapte, când lacrima îi cădea fierbinte peste ale rugii sfinte șoapte, când peste tot era tăcere și în cer și în lumea pământească, un înger coborât din slavă, voința-i să o întărească. Și dacă a urcat Golgota, ducând povara până sus, nu crucea lui, ci crucea noastră era pe umerii la Iisus. Cum ar putea să nu te audă? Nimic nu-i poți ascunde lui, de-l chemi îți va întinde mâna, ce poartă urma de la cui. Câtă durere a purtat, cuprinsă în spini împletiți. Nu orice spin ce știm cu toții, ci spinii cei mai ascuțiți. Din spinii târători pe piatră, nici frunze n-are acel soi. Un singur spin și te ucide, dar el, cu 42. O, frații mei, câtă durere, în trup și în suflet a purtat. Precum un miel la înjunghiere pentru păcatul meu s-a dat, pentru întreaga omenire de la Adam și până azi. Și tu nu poți, iubite frate, nimic să ierți, nimic să rabzi? De-l vei chema și tu în durere, îți șterge suferința toată și te ridică pe-ai săi umeri și spre pășunea lui te poartă. Atât de mult te prețuiește, că în altare iar să frânge. Să-ți fie hrană și putere prin trupul său și sfântul sânge. Amin.